Și la seminarul teologic ortodox, Sfântul Iosif Mărturisitorul din Baia Mare, elevii și profesorii au început noul an școlar cerând binecuvântarea lui Dumnezeu. Pentru sănătatea, mântuirea și ajutorul lor. Emoție regăsită pe chipul părinților care și-au dat elevii spre școală și în special pe chipul celor 106 boboci care vor începe un nou ciclu de învățământ. Când l-ai cunoscut pe profesorul Daniel Farca și îți amintești? Eram în gimnaziu și sora mea a fost la seminar și îl cunoșteam, era prieten cu părinții mei și era profesorul surorii mele. Mi se părea un om foarte treabă și mai ales când mă auzeam din sora mea vorbind cu colegii ei despre el, era super. În sensul că nu o să fie problemă cu notele, cu absențele, un om glumeț, de treabă, cu toate calitățile, nimeni nu a spus nimic despre el rău. La un moment dat m-a dus până la mine acasă la țară cu mașina și a spus hai să nu mai fim, să avem relația aia elev-profesor, hai să fim prieteni. Nu mai spune dumneavoastră. El la început nu am acceptat din rușine, din respect să era un profesor cu pertu și după ce îi tot spuneam dumneavoastră în continuare, mă tot corecta și a zis, da, bine, hai să fim prieteni. Și el în timpul ăsta a continuat prietenia și cu părinții tăi care erau plecați? Păi da, le-a dat siguranța că totul e în regulă. Vorbeau des pentru situația mea de la școală, care nu le-a prezentat exact cum era, că am absențe, că nu merg la unele ore, că am note mici. Astea nu le spunea niciodată, spunea că toată situația e perfectă. Pentru că noi se presupunea că eram prieteni și să mă acopere. Deși el, teoretic, avea alt rol. Da, nu-și mai făcea rolul de diriginte și îl făcea pe cel de prieten. Dacă îi spuneam că nu pot să mă duc azi la școală, îți zicea bine. Dacă îi spuneam că merg mai târziu, spunea bine, hai că-ți motivez. Mie mi se părea lucru bun ăsta. Suntem prieteni. Așa începea, îmi dădea voie să fac ce vreau, venea la școală și după eram prieteni și după școală. Îmi scria să ieșim la cafea. La început mi se părea chiar că suntem prieteni, că așa a propus el și aproape că am început să am încredere în el. La un moment dat au început să facă complimente, să-mi facă invitații în oraș, să merg cu el la condus, este instructor auto, fel și fel.
Dacă nu răspundeam la mesaje, spre exemplu, îmi dădea texte cu de ce nu răspund, sau cât de bun prieten mi-e și cât mi-e alături și că nu-mi dau seama de lucrul ăsta, că îl subestimez, că ar trebui să am mai multă încredere în el. Mesaje care nu super normale între un profesor și un elev. Vorbeam zilnic și până la 1-2, până seara târziu. Mă simțeam prost, dar îi răspundeam. Dar acum, da, cred că a fost manipulată, altfel nu-mi explic. Dacă aș fi din nou în situație, nu aș accepta. În timpul orelor, eu le-am cu dumneavoastră. Am relația elev-profesor. Doar după ore și prin mesaje. Îmi dădea mesaje și când eram la oră. Dar cu voce tare sau de fetele, nu, niciodată. Prin mesajele astea îți dădea cumva impresia și că vrea mai mult decât o prietenie? Da. Deja nu mai erau mesaje de prietenie, nu vorbesc cu prieteni ce îmi scria el mie sau niciun prieten nu îmi scrie ce îmi scria el. Complimentele, invitațiile în oraș, astea erau mult peste. Dacă nu mă chema în oraș, mă chema cu el la orele de condus. Dacă nu mă chema, ne vedeam la școală. Dacă nu, mă ducea el acasă cu mașina sau mă lua dimineața. La un moment dat mă lua de la orele mele și mă ducea cu el la catedră, la alte clase. Cu băieții de la clasele de pastorală. Îi punea să facă genoflexiuni, flotări, cât eram eu cu el la catedră. Îi filma. Să-i umilească și cum vorbeau în clasă de băieți cu clasă de fete, să le arate fetelor cât de fraieri-s băieții, că fac ce spun ei. Și să ne demonstreze că are influență. E vorba despre o dinamică de putere aici. Adică profesorul are putere asupra elevului. Te uiți la un profesor ca la o figură de autoritate. Dacă mai e în același timp și preot, nu are doar autoritatea rolului de profesor, ci e girat și de autoritatea bisericească, adică e omul lui Dumnezeu. Dincolo de asta, existau acele comportamente de tip excepție, motivarea absențelor, faptul că nu comunica anumite lucruri către familiile elevilor. Astea sunt lucruri menite să crească încrederea minorilor în profesor și, în același timp, să creeze și o senzație de datorie. E clar vorba de niște granițe foarte, foarte confuze, iar mesajele pe care le-am văzut indică o formă de presiune, o formă de manipulare. Îi se cere în mod specific să se deschidă, să aibă mai multă încredere în el. Termenul oficial și cunoscut e cel de grooming. Înseamnă pregătirea treptată a victimelor pentru a nu identifica abuzul. Pas cu pas, abuzatorul câștigă încrederea victimelor până în punctul în care autoritatea sa le face pe victime să nu mai aibă încredere în propriile valori, în propriile sentimente, în propria viziune asupra ceea ce se întâmplă.
Chiar dacă nu se mai întâmplă nimic dincolo de ceea ce am văzut, nu cred că are cine să conteste faptul că e o formă de abuz aici. Ia de facerea de bine și transformarea predației tăi. Prin noiembrie am stabilit că o să facem o excursie cu școala lângă oraș. Să ne cunoaștem, mai bine să ne unim, să ne distrăm. Ne da niște acorduri pe care să le semnăm, cum că părinții sunt de acord să mergem în excursia asta. Am pus bani, fetele, și el a mers la cumpărături cu câteva fete. A calculat cam cât ar bea fiecare, fiind fete nu pot să bea foarte mult, și țigări pe care au vrut, care vreți. Să bea și mie un pachet de țigări, păi i-am și mie și mie. Și așa am luat. Luam alcool, câteva lăzi. Trombo, bere, ceva vodka, Jäger. Nu știu, era alcool. Dacă nu ajunge, e orașul lângă noi și mergem și mai luăm. Să rămână pentru eternitate însă. Sâmbătă dimineața au început cu pălincă și le dădea el să bea. Amin! Vai. Nu se ha filmat. Du-te, amor. Și lua furingină cu degetul și le făcea semn cu cruce pe frunte și le dădea să bea pălincă. Din abuzament, să se prostească, nu știu, e semn de blasfemie cum să face așa ceva. Și cine mai era acolo? Era singurul adult? Nu, mai era Răzvan, proprietarul cabanei, și prieten cu el, cu Farcașul. Dai chestiile ale mele. Nu, asta aici. El n-are la No, și când e mai rău. Frate Rigu și Răzvan. Dă-i! Douăzeci două. Haide, cum să nu știți cât era Apocalipsa? Stai, ce urmează? 1, 1, 1, hai că vă ajut Nu. eu. 4, Nu, pe 2 Iuda. Corinteni. Nu. Iuda, Ioan. Cine? Nu mă interesează cine e. Gagica. Bună seara! Mai spre seara au început să se lase de pe masă, să degenereze situația cum s-ar veni. Le, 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 le.
moment dat după ce bei nu mai știi, mai ales fiind minoră și nebând și rămâi cu doi bărbați, nu știu, după ce se bea alcool nu poți să știi ce are în cap un adult, că până la urmă e adult, cu niște fete minore care sunt și sub influența alcoolului. Cu alcoolul, țigările, atmosfera, proprietarul cabanei, nu a fost nimic în regulă de fapt ce s-a întâmplat acolo. Mai problematice decât imaginile din sala de petrecere, unde era muzică și toată lumea dansa și așa, mai problematice mi se par imaginile din dormitoarele fetelor, când dirigintele preot e întins pe pat și toate fetele sunt cumva în jurul lui și se fotografiază împreună în felul ăsta. Duminica ne-a trezit pe toate să mergem acasă. Dimineața să facem curaj, să mergem acasă, ca și cum nimic nu s-a întâmplat. Unora le era rău, altora nu. Da, au fost și conversații pe grup în care se spunea că bă, ce tare fără, nu mi-aduc aminte, vai, eu nu mă pot ridica din pat, vai, ce rău mie. Cum se chema grupul? Fuzzy in the Harem. Da, Fuzzy ce este? Fuzzy, nu știu, asta era pe oricla lui de foarte multe generații. Numele grupului este înfiorător. Haremul e un grup de femei care deserveau cu servicii sexuale de cele mai multe ori un bărbat aflat într-o poziție de putere foarte înaltă. Dar să faci această glumiță, să faci această asemănare între o clasă de eleve de la seminarul teologic și un harem e în sine un abuz grav. Doamne, mântuiește pe cei binecredincioși. Alo, bună ziua! Daniel Farcaș? Da. Isabela Pă mă numesc, sunt jurnalist la publicația Recorder. Vă contactez pentru că urmează să publicăm un material despre un caz în care sunteți implicați și avem nevoie de punctul dumneavoastră de vedere. Ascult. Vorbim în primul rând de o excursie din noiembrie 2021 cu clasa de fete la care ați fost diriginte. Din acea excursie există imagini în care le dați alcool minorelor și sunteți cu ele în pat. Dacă veți analiza mai bine acele imagini, veți vedea că sunt aproape toate fetele din clasă care au participat la acea excursie și stăteam pur și simplu la o poveste. Eu nu cred că dumneavoastră, în momentul în care ați fost într-o ieșire undeva, ați stat doar pe scaune și la un moment dat nu ați stat toți la o poveste sau la o discuție. Le dădeați fetelor șaturi de alcool pe gât? Nu, este un joc și în acele pahare nu a fost alcool. Ați filmat fetele în timp ce erau sub influența alcoolului și dansau pe masă? Au fost filmările făcute de către ele. Eu nu obișnuiesc să fac filmări în locațiile în care me duc. Pare rău. Noi avem aceste filmări în care apăreți dumneavoastră filmându-le pe fete, dansând. Filmându-le, mă rog, într-un mod nepotrivit, să zicem. Cel puțin pentru un profesor. De ce se spuneți acest lucru? În mod nepotrivit. În sensul în care ele erau sub influența alcoolului, dansau și dumneavoastră aveați camera telefonului aproape de fundul lor. Interesantă abordare. Aș vrea să văd și eu acele imagini despre care spuneți dumneavoastră că eu stăteam aproape de anumite zone ale fetelor și le filmam într-un mod neadecvat sau cum ați spus dumneavoastră. Nu cred că sunt o persoană atât de, hai să folosim ghilimelele de rigoare, obsedată. Îmi pare rău.
fost organizată de părinți. A fost în timpul vacanței și în acele pahare despre care se vorbește n-a fost niciun alcool, pentru că a fost pur și simplu un joc ce s-a făcut. La mulți ani, fetele, la mulți ani. La mulți ani. La mine frumăm. Și... Bravo! Să fie cu noi. Ați cam roșit, am inteligente. Ce facem? Mie că e cu roșu. Vai. Nu se a filmat. Nu te-am... Au fost prezenți și părinți în acea excursie. Deci Și noi am să intrat nu- în posesia în jurul a 100 de imagini și videoclipuri. În niciuna din acele imagini și în niciun videoclip nu apare niciun adult în afară de dumneavoastră și cabanierul. Susțineți că aceea era o excursie organizată de părinți. Exact, exact. Puteți să-mi trimiteți niște poze în care apar și părinți? Sigur că da. Avem și conversațiile și mesajele pe care le trimiteați unei foste eleve de clasa a 9-a, în care îi făceați complimente, îi ziceați ce picioare mișto are, o invitați la condus, o invitați la cafea. Vi se par niște mesaje potrivite între un elev și un profesor? Eu nu am cunoștință despre asemenea mesaje și știți prea bine că multe dintre fotografii, respectiv mesaje, se pot truca și compromite. Grupul cu clasa căreia dumneavoastră ați fost diriginte se numea Fozzie and the Harem. Da, este una dintre poreclele pe care o am de mulți ani. Numele la grupul casei nu l-am pus eu, nu am fost eu administratorul acelui grup. Știți ce înseamnă un harem? Da, știu cum să nu. Și de ce ați acceptat să fiți într-un grup care se numește așa? Noastră știți ce face tineretul și cum procedează tineretul și ce expresii folosesc cei din partea aceasta de vârstă 16-17 ani sau chiar mai devreme. Și eu nu cred că un nume al unui grup influențează ceea ce se transmite pe acel grup. Ați acceptat să faceți parte din acest grup? Ați fost... Normal că am acceptat de vreme ce am fost diriginte, estimată doamnă. Bine. Este ora 11:20. În regulă până la 1:30 să ne trimiteți imagini și videouri din excursie care să dovedească că au fost și alți părinți în primul rând. Sigur că da. În regulă. Sigur că da. Bine. Ascultați-vă 2 secunde. Eu vă atrag atenția. Dacă materialul respectiv aduce lezare persoanei mele și dovezile pe care le veți ideile pe care le veți publica dumneavoastră nu sunt adevărate, îmi rezerv calitatea de a vă da în judecată. Să rămân, am cer scuze că nu v-am răspuns. Puteți să vorbiți acum? Da. Ideea este că în momentul în care m-ați sunat dumneavoastră la amiază sau cât era, eu veneam. Și tot umblu pe la medicul de familie după rețete și după medicamente și după alte chestiuni. Vă ascult cu cel mai mare drag. Haideți să revenim puțin. Am vorbit mai devreme despre dovezile pe care trebuia să ni le trimiteți. Da, deci cum v-am spus, eu încă n-am ajuns acasă și încă sunt pe drumuri. Că știți-mă că nu era voință să nu vă trimit imaginile, Doamne ferește. Departe de bine, cum am spus, doresc și eu să se lămurească această problemă cu cel mai mare drag, ca să se termine odată toată șandramaua asta. Ați zis mai devreme, în prima conversație, că în paharul fetelor era de fapt apă și nu alcool. Exact. Eu vă garantez și vă spun foarte sigur că în perioada în care eu am fost acolo, cel puțin din partea mea, nu s-a servit alcool. Vă spun din tot sufletul acest aspect. Și dacă nu au consumat alcool, atunci cum au ajuns fetele în starea asta? Asta n-am cum să vă spun. Deci cel puțin cât am fost eu acolo, nu s-a băut alcool. Vă garantez. Eu sunt o persoană care nu consumă alcool de cel puțin 8 ani de zile. În regulă. Aș fi foarte curios să văd sincer și eu aceste imagini și aceste filmări. Aș fi foarte, foarte curios. Credeți-mă, de 8 ani de zile nu servesc alcool absolut deloc. Nu știți că fără să ne borcăm de nimic. Cine e? Nu mă interesează cine e.
La un moment dat deja exagera și m-am simțit penibil să-mi scrie profesorul, să insiste să ieșim în oraș. Nu mi-a mai plăcut, efectiv, gesturile, insistențele și am spus că nu mai vreau să avem o relație de prietenie, vreau să fim din nou elev-profesor. Se lua de mine din orice. Făceam întâlniri pe Meet, mă scotea afară. Mă scotea afară de la orele fizice din clasă. Când începea să vorbească cu mine și răspundeam înapoi, da, ia geanta și ieși afară. Păi, bine. Și voiam să ies afară și la un moment dat a venit și mi-a luat geanta din mână în care mi-era telefonul. Și am început să vorbesc cu Pertu, cu el în fața clasei. Dar mi-a spus, cum îmi permit să-i spun Pertu? Cum îți permit să mai cu tu? Păi, știi, noi suntem prieteni, de ce nu spui și aici? Păi, nu e adevărat. Păi, cum nu e adevărat? S-a ridicat de la mine la catedră, a dat cu catalogul și cu toate ce avea pe acolo și că de nesimțită pot să fiu. Și ne-am certat și a degenerat conversația. Până când mi s-a pus în fața ușii. Și a zis că dacă nu mă las să ies, îmi sunt părinții, nu pot să mă ții aici sequestrată. Și mi-a prins mâna și mi-a luat telefonul din mână. Și atunci m-am speriat și voia să pun mâna pe ușă să deschid prin spatele lui, când stătea în ușă. Și atunci m-a luat și m-am răcit, m-am împins. Și atunci m-am speriat, am început să plâng și am ieșit pe hol până la urmă. Fi liniște totală pe holuri, au început să iasă profesori și el atunci a început să mă certe pe mine ca și cum sunt foarte nesimțită și de asta m-am scos afară din clasă. Și să vadă profesorii cum că eu sunt de vină. Mi-a spus că pentru nesimțirea mea îmi propune exmatricularea. Ți-a luat cineva apărarea? Nu, toată clasa era de partea lui și când le-am întrebat pe fete, ați văzut? Au spus, nu, ne-am pus mâinile la ochi. Asta e o formă de solidaritate, dar e o solidaritate manipulată, păcălită. Fenomenul de victim blaming e cât se poate de prezent în astfel de situații. Și victimele care trec prin așa ceva sunt hărțuite, sunt copleșite de faptul că nimeni nu pare să le creadă povestea sau nu creează spațiu necesar ca povestea respectivă să fie investigată. Până se scoate adevărul la lumină, victima e traumatizată și retraumatizată de toate valurile de susținători ai abuzatorului. După ce am avut conflictul, am mers la director să-i spun, ia uitați ce s-a întâmplat. Mi-am dus cu un CD cu poze și videoclipuri de la cabană și conversații dintre mine și el, în care îmi invita în oraș sau îmi făcea complimente, avansuri. Nu a părut foarte uimit despre ceea ce s-a întâmplat. A spus că nu știe despre ce cabană e vorba și că am bine că i le-am dus. Și în legătură cu faptul că dirigintele te-a îmbrâncit, ce ți-a spus directorul? Dar nu, a fost dezactivată camera și nu poate să vadă conflictul. Eu cer ajutorul unui preot care ar trebui să mă susțină, mai ales conducerea școlii, și asta a fost răspunsul directorului. Din ce am înțeles, fetița a vrut să iasă din clasă și profesorul s-a opus, el stând în ușă. Pe camerele de supraveghere nu s-a văzut nimic, iar elevii din clasă spun că nu a existat o îmbrânceală. Ok, dumneavoastră ați primit imagini, video și fotografii în care îl vedeți pe profesorul Daniel Farcaș în niște ipostaze cel puțin nepotrivite. Acea întâlnire a avut loc în vacanță. Nu s-a cerut acceptul
școlii, nu s-a cerut acceptul inspectoratului. A fost o acțiune organizată de către o parte din părinții din clasă împreună cu elevii, la care am înțeles că a fost chemat și domnul Daniel Farcaș. Acum, este cuvântul fetei împotriva cuvântul părinților. Păi nu, noi avem aceste dovezi video și imagini. Mie, reprezentanții părinților mi-au spus că ei au organizat și ei au participat acolo. Ok. După ce dumneavoastră ați primit aceste informații și aceste dovezi în care îl vedem pe profesorul Daniel Farcaș stând în pat, înconjurat de fete, dându-le alcool, dansând pe mese, da. Vi se pare normal ca un profesor al seminarului pe care dumneavoastră îl conduceți, un profesor de morală, Noul și Vechiul Testament, să aibă un astfel de comportament? Noi la nivel de școală, deci normal nu este. Categoric și a întrecut măsura. Acum, în urma ceea ce și noi am văzut, s-a întrunit o comisie la nivel de școală care au luat decizii împotriva domnului profesor. I s-au luat orele de morală, s-a luat dirigenția de la clasa respectivă. Deci, noi am dat aceste sancțiuni. Până atunci a fost un profesor foarte apreciat. Măsura e cea mai dură măsură până la desfacerea contractului de muncă. La noi au ajuns și niște conversații în care mesajele trimise de Daniel Farcaș sunt cel puțin nepotrivite pentru o relație între un profesor și un elev. Îi spune unei eleve: cine are picioare mișto, te țuc, nu mă interesează de altele, dacă m-ar interesa de altele aș povesti cu ele, la somn cu tine, noptică liniștită. Trimite astfel de mesaje la miezul nopții unei eleve de 15 ani. Așa, bun. Am văzut, am sancționat, dar am luat o măsură. Repet, având în vedere că el este de 20 de ani și n-a mai avut nicio abatere disciplinară. De ce a fost organizat protestul ăsta? De susținere pentru el și împotriva mea. S-a adunat copiii cu părinții lor că eu mint și că de fapt eu am falsificat poze, eu am falsificat conversații și eu nu puteam să le ofer nimic. În schimb, ele puteau oferi, le motiva absențe, note mari. Aveau, normal, ca dirigent avea mult mai mare influență el decât mine. E evident că pentru biserică Daniel Farcaș nu are un comportament moral sau etic să mai poată sluji în continuare. Însă pentru școală el este potrivit? E potrivit să fie în continuare profesor? Din punct de vedere profesional, este un profesor foarte bine pregătit. A avut rezultate cu elevi la Olimpiadă, rezultate notabile la nivel național. A avut această devianță, această abatere. Acum, dă dovadă de îndreptare. Sancțiunile s-au luat. Oricum, oprirea de la slujire are repercursiuni și asupra, pentru că el nu poate purta în momentul de față referendă în școală. Sancțiunile s-au luat.
Am luat decizia împreună cu preasfințitul Iustin să renunț la chestiunea aceasta de slujire, dar nu sunt dat afară din biserică. Mi-a spus că este mai bine pentru o perioadă să mă retrag din cler, adică să nu mai slujesc și să lăsăm lucrurile să decurgă de la sine, să se potolească toată situația. Fie vorba între noi, există o temere mare din partea episcopiei vis-a-vis de presă și vis-a-vis de faptul ca episcopia să nu ajungă într-o lumină proastă, indiferent de situație, nu neapărat din situația mea. Adică să se facă liniște și după aceea să se facă liniște cu presa în ideea asta, ca după aceea să reveniți înapoi în funcție. S-a luat această decizie la înțelegerea mea cu preasfințitul Iustin. Urmează ca în lunile viitoare eu să îmi reîncep activitatea dacă se va considera acest lucru.